Hello, ce faceți? Astăzi am venit cu repapul pentru luna septembrie, pentru luna august. Nu septembrie, încă nu septembrie. Nu. Deci cum se poate ca de fiecare dată să încurc lunile și să le trabeste? Parcă de fiecare dată când vreau să pronunț o lună, tot timpul îmi vine alta minte. Da. Și astăzi vorbim despre cărțile pe care le-am citit în luna august. Și am și o restanță, pentru că nu știu cum am uitat să vă menționez cartea asta când am făcut repapul lunii iulie. Nu știu cum, că a fost una din cărțile care mi-a plăcut cel mai mult din luna iulie și nu știu cum mi-a scăpat. Și acum mă uitam pe Voxa și mi-am dat seama, zic, oh, n-am zis de ea. Și am lista cu mine că, efectiv, mi se pare că august a fost acum 500 de milioane de ani. După cum vedeți, pronunț... După cum vedeți, menționez alte luni în loc de august și am lista cu mine să văd exact ce doamne sfinte de cărți am citit eu în luna august, că în afară de două, care de fapt sunt un roman, care m-au chinuit înfiorător de tare, înfiorător, nu mi-aduc aminte nimic. Bine, m-au chinuit mai multe, trebuie să vă menționez că a fost o lună absolut înfiorătoare în ceea ce privește cititul, a fost groaznică. Cel mai mare rating al meu a fost de 2 stele luna asta. Și am așa 1, 2, 3, 4 cărți de 2 stele și o carte de 1 stea. Da, cam ăsta e ratingul, cam ăsta e rezumatul ratingului. Exceptând cartea din luna iulie, care v-am zis că mi-a plăcut foarte tare și aia are 5 stele. Dar hai să începem cu aia. Și cartea din luna iulie, care mi-a plăcut foarte tare și pe care am uitat să o menționez, dar nu știu cum Dumnezeu și nu știu ce am făcut și ce a fost în capul meu și chiar nu-mi dau seama cum am reușit performanța de a uita de cartea aia, este Cuplul de la numărul 9. Carte foarte cunoscută pe partea asta de BookTube și am auzit și eu de ea și zic, ia, hai să-i dau o șansă, mai ales că era pe Voxa. Și, pe de o parte, să știți că am, ca paranteză, am un sentiment din asta așa, care mă macină, pentru că în momentul în care dau de cărți din astea în format audio și nu le am fizic, parcă îmi vine să plâng, pentru că când am cărți care îmi plac foarte tare și nu le am fizic, nu știu, poftic așa, știți? Mi-aș dori, ca și cartea asta, îmi doream foarte tare să o am fizic în mână și da, nu, am ascultat-o pe Voxa, cum ziceam, și mi-a plăcut foarte, foarte tare. Este un thriller clasic. Este un thriller din ăla stil Agatha Christie, cât se poate de clasic și de simplu și de fără întorsături din alea uriașe, deși sunt niște întorsături, sunt niște plot twist, dacă vreți, destul de interesante, dar nu sunt din alea să te... Oh, nu mă așteptam! Oh, ce șoc! Știți, nu sunt chestii de genul ăla, sunt chestii normale și cumva acțiunea te duce către ele într-un mod firesc și e genul ăla de roman polițist, cum ziceam, stil Agatha Christie sau stil Sherlock Holmes, dacă vreți, al lui Arthur Conan Doyle. Clasic, care, nu știu, o carte polițistă clasică, care mie mi-a plăcut, na, altfel nu pot să o descriu decât așa. Despre ce este vorba? Este vorba despre un cuplu, că de-aia zice cuplu de la numărul 9, care s-au mutat într-un sătuc din ăla englezesc. Nu știu dacă voi știți, sunteți familiarizați cu imaginea aia de sătuc englezesc, dar este imaginea aia idilică a Angliei. Pe mine, dacă m-ai muta în Anglia, eu mi-aș dori să trăiesc la țară în Anglia, nu în altă parte, în partea aia spre Cotswold, pe acolo. Și ei, și pe acolo, în zona aia super pitorească, super englezească, așa super frumoasă, pe acolo s-au mutat ăștia doi. Unii el și o ea, care sunt foarte simpatici, care află că urmează să aibă și un bebeluș și sunt foarte încântați de treaba asta și se apucă de ce altceva decât de niște renovări la acea casă, acel cottage pe care o au ei. Și făcând renovări acolo, la casa aia, oamenii care renovau au săpat cu un excavator și au dat de două schelete. Și de aici începe toată nebunia, pentru că se dovedește că scheletele alea erau acolo cu mult înainte ca ei să se fi născut și care-i treaba cu scheletele și cine au fost persoanele a căror schelete sunt acolo și cum au ajuns să fie acolo și e clar că e vorba de o crimă și
ușor, ușor intră în poveste, este implicată atât mama tipei, care este un personaj așa foarte colorat, foarte zbuciumat, foarte zburdalnic așa, și în același timp intră și bunica fetei, care are Alzheimer și care nu și-aduce aminte și... La final de tot există un plot twist acolo la care mă așteptam, pe care cumva l-am prevăzut, pentru că poveștile sunt alternative. De fapt, povestea în sine nu este a cuplului, că inițial așa te face cartea să crezi, că este povestea cuplului, dar de fapt și de drept îți dai seama că povestea nu este a lor, ci a bunicii fetei din cuplu. De aceea sunt două povești alternative, adică povestea cuplului în prezent, cu investigația, cu scheletele, cu ce s-a întâmplat, și povestea bunicii. Aflăm povestea bunicii, cine este bunica, de unde a răsărit ea, pentru că are o poveste foarte alambicată, foarte așa, și la final este un plot twist destul de... tricky, la care mă așteptam, având în vedere toate evenimentele din viața bunicii. Având în vedere toate lucrurile, eu credeam, intuiam că acolo o să ducă treaba, dar nu m-a deranjat treaba asta, v-am zis, a fost așa un parcurs firesc al lucrurilor și mi-a plăcut foarte tare. Și de asta, dacă vă tentează cumva cuplul de la numărul 9, go ahead, pentru că și vă plac romanele thriller polițiste, go ahead, că o să vedeți. Și povestea mai este presărată și cu o parte din povestea mamei tipei din cuplul ăsta, de la numărul 9, a care, apropo, casa nu se numea, era la numărul 9 casa asta, dar se numea Skeleton Place, adică locul scheleților. Da, i-a dat cineva, în mod bizar i-a dat numele ăsta și a rămas așa, cumva premonitiv numele ăsta. Da, da, foarte interesantă povestea în sine și mi s-a părut bine scrisă și aranjată frumos și nu m-a plictisit deloc și chiar a fost simpatică povestea și deci bună, bună. Asta pentru că era restanță pentru luna iulie. Acum, hai să începem luna august, care e plină de 2 și 1. Prima carte pe care am citit-o în luna august, să scam niște hârtii pe aici, cei cu hârtia asta. Prima carte pe care am citit-o este Billy Summers, care a făcut parte din clubul de carte pentru luna august, da, așa. Iar nu veneau lunile. Așa, deci prima carte este Billy Summers de Stephen King. M-a plictisit atât de tare încât îmi venea să mor cartea asta. Cartea asta apare și într-un reading blog, în acel reading blog în care vorbesc despre menajera. Și am avut două trailere, dintre care unul mi-a plăcut foarte tare, în speță menajera, și ăsta căruia i-am dat 2 stele pentru că m-a enervat cumplit. Toată lumea spune că n-am început cu cărțile care trebuie ale lui King, ale lui Stephen King, pentru că am început cu un strop de sânge, unde ești, mamă? Un strop de sânge care e aici pe undeva și îmi ziceați voi că nu prea, asta, și că nu prea e citită de lume, un strop de sânge, și că nu prea e citită cartea asta și da... nu multă lume știe de ea, e o colecție de povestiri, de 4 povestiri care la fel m-au plictisit înfiorător și i-am dat astea că nici n-am reușit să termin cartea asta. Și lui Billy Summers la fel, i-am dat 2 stele pentru că m-a plictisit înfiorător, v-am zis că efectiv în cartea asta mi-a dat senzația Stephen King că este un fel de Sandra Brown pentru thrillere. Adică scrie cărți pe bandă rulantă, se leagă de niște subiecte relativ moderne, contemporane, nu știu ce, și se leagă de ele și scoate așa o carte pe bandă rulantă. Am zis că o să treacă timpul, au fost și una după alta cărțile astea, am zis să mai treacă de ceva timp, câteva luni, și o să caut o altă carte de Stephen King, să-i dau o șansă, poate din perioada aia lui când era mai puțin ocupat cu creierii capului. Așa, și o să îi mai dau o șansă, dar până acum pe mine Stephen King m-a dezamăgit. Nu mi-a plăcut, nu-mi place nici stilul de scriere, mi se pare că este foarte, foarte similar stilul de scriere, cărțile sunt scrise foarte apropiate astea două, una de cealaltă. Asta e scrisă în 2021, în timpul pandemiei, mă rog, a fost început în timpul pandemiei și a fost publicat în 2021, cred, dacă mi-aduc eu bine aminte, ceva de genul. Și aia altă un pic înainte ei, parcă, și
Stilul de scriere este foarte similar, când se întrerupe, își întrerupe acțiunea pentru a face nu știu ce descriere, după aia de la descrierea aia sare la nu știu ce amintire avea personajul, de la amintirea aia personajului sare la un eveniment din copilăria personajului care l-a marcat și care acum își pune amprenta în acțiunea prezentă și așa mai departe, știți? Și cumva te obosești. Nu știu, pe mine m-a obosit. Poate n-a fost nici momentul potrivit pentru cartea asta, dar cert este că nu m-a dat pe spate absolutamente deloc, deloc, ca să zic așa. Deci, da, despre ce este vorba? Billy Summers este un fost lunetist de profesie care ajunge să fie asasin plătit și evident că la o ultimă angajare pe care o avea, a fost angajat de un clan, de un mafiot, să omoare pe cineva, lucrurile nu merg cum, tocmai cum trebuie. Dar mă așteptam, când am auzit descrierea asta, că am auzit-o chiar de la Stephen King, mă gândeam la ceva de genul, nu știu, stil american, că nu reușește să omoare victima și trebuie să fugă și după aceea e hăituit și nu. Lucruri, de fapt, nu se întâmplă asta. Ar fi fost mult prea previzibilă dacă era așa. Cartea și atunci chiar o aruncam. Dar nu. Ajunge să omoare victima pentru care este contractat să omoare. Așa, dar lucrurile de acolo încolo se complică. Se întâmplă ceva. Pentru că, de fapt, se află că cel care l-a angajat pe el să îl omoare pe tipul ăla este cu totul altcineva și el merge pe firul ăsta al descoperirilor și în același timp este și el urmărit și așa mai departe și lucrurile se complică. Ce m-a enervat? Povestea în sine nu sună rău. Deci povestea în sine, dacă o spui așa, sună chiar foarte bine și chiar și în varianta aia previzibil ar fi sunat destul de bine. Ce m-a enervat, în schimb, foarte, foarte, foarte tare la cartea asta a fost faptul că efectiv am regăsit în carte toate elementele mondene curente din America. De la scandalul cu Jeffrey Epstein. Că, de fapt, dacă știți povestea lui Jeffrey Epstein și tot scandalul cu Jeffrey Epstein, de fapt, toată povestea asta este construită în jurul poveștii lui Jeffrey Epstein. Apoi, șantaj la nivel înalt, șantaj cu vedete, hărțuire, toate chestiile astea pe care le vedem, scandaluri mari la Hollywood în prezent, toate sunt băgate în cartea asta. Și era ca și cum, efectiv, la un moment dat, când auzeam și dădeam de evenimentele astea acolo și se povestea și nu știu ce, era ca și cum scrollam pe TikTok. Deci, efectiv, asta era senzația mea, că scrollez pe TikTok și nu este neapărat sentimentul pe care îl vreau de la un thriller și de la o carte mai ales, da? Deci, da, nu mi-a plăcut. Chiar spuneți-mi dacă ați citit Billy Summers și dacă v-a plăcut, dar nu, mie nu. Cartea care m-a chinuit, sau romanul în două volume care m-a chinuit absolut înfiorător de tare și intuiam că așa o să fie, știam că așa o să fie. Am încercat să încalc pe orgoliu și să zic, bă, stai, nu are sens, adică prea te ambalezi așa și prea judeci fără să știi și prea ești tu mai cumos decât restul lumii. Ia, hai, întâi citește cartea asta și după aceea dă-te cu părerea și de-abia după aceea discutăm. Te-ați pregătiți? Este vorba despre Idiotul al lui Dostoevski. Da. Ambele volume. Din fericire, le-am ascultat în varianta audio. Le-am și urmărit pe carte, adică am și urmărit pe carte de cele mai multe ori, dar din fericire le-am ascultat în varianta audio, că nu putea. Deci, dacă vrei să omori pe cineva, dacă vrei să torturezi de adevăratele, să-l chinui rău de tot, dă-i să citească ăsta. Sunt pe lângă multitudinea aia de personaje de care știam deja și că nu mai e un secret pentru nimeni treaba asta, pe lângă multitudinea aia de personaje, care 80% din ele sunt inutile. Deci 80% sunt doar de umplutură, doar ca să existe o acțiune lungă, pentru că dacă te supărai, toată acțiunea de aici, din astea două, care oricum se petrece pe în decursul a câteva luni, dar oricum nu luni consecutive, că sunt sărite acțiuni. Sunt așa jump cut-uri, ca să spunem. Toată acțiunea asta puteai să o rezumi în 200 de pagini lejer. Dar, mă rog, rușii cu stilul lor de a scrie, whatever.
S-a părut atât de îmbâxită cartea asta. Nu o să vă zic prea multe despre ea, pentru că are un reading vlog care trebuie să apară și am acolo niște reacții, să vă țineți. Păstrați-vă în jurăturile pentru atunci. Deci, mi se pare atât de îmbâxită cartea asta și, pe de o parte, da, îi înțeleg hype-ul și înțeleg isteria și înțeleg nebunia cu cartea asta în contextul unei Românii comuniste în care nu aveai acces la alt tip de literatură, da? În contextul ăla înțeleg hype-ul, pentru că, așa cum ziceam și cum anticipam, sunt atât de multe personaje, atât de multe caractere, atât de multe defecte de caracter uman, încât sunt puține cărți în literatura clasică în care le găsești pe toate și în care poți să le analizezi. Da? Acum, vorbind de perioada asta contemporană și de perioada asta globalizată, când avem acces la mult mai multe cărți, toate lucrurile astea mi se par deja fumate. Adică mi se pare că pe genul ăsta de personaje le-am învățat și le-am întâlnit și le-am absorbit și le-am studiat din alte cărți, din alte cărți și mult mai ușor, fără să mă plictisesc atât de tare. Și acțiunea mi s-a părut tărăgănată și fără sens și cumva aiurită, așa, știți? Și finalul ăla n-a avut niciun sens, adică n-a avut nicio ce pe ideea că ăla e nebun. Singurul lucru mare pe care l-am extras din toată cartea asta este faptul că atunci când ești diferit, indiferent de societate, atunci când ești diferit, oamenii vor râde de tine. Asta este singura chestie pe care am înțeles-o de acolo, am extras-o mare, așa, ca să zic că pot să-mi rămân cu ceva de pe urma cărții astea. Dar, again, lucrul ăsta deja l-am învățasem pe pielea mea și lucrul ăsta deja l-am citit în alte cărți. Deci, înțeleg hype cu și nebunia cu autorii ruși în contextul în care suntem o societate comunistă în care accesul la literatură străină este limitat și în care nu avem foarte mulți autori buni și în care nu putem să citim foarte mulți autori ca să facem comparații. Așa da, dar acum, în perioada asta contemporană, nu mi se mai pare o carte atât de emblematică și atât de importantă. Adică tot ce îți poate transmite cartea asta, again, ce s-ar putea rezuma în 200 de pagini, se poate găsi în alte cărți, mult mai simplu, fără să te chinuie, și eu le-am găsit deja lucrurile astea, știți? Și da, poate n-am citit-o când trebuia, dar cu siguranță nu mi-ar fi plăcut mai mult dacă o citeam în adolescență. Știindu-mă ce citeam în adolescență și ce îmi plăcea mie atunci, cu siguranță aș fi aruncat-o, așa cum am aruncat și Ana Karenina. Și nu cred că m-ar fi ajutat mai mult atunci, da? Deci, eu nu pot cu autorii ruși. Nu pot cu ei. No. După aceea, următoarea carte este audio, mai am două cărți și ambele sunt audio, se numește Glass Sword, este volumul 2 din Red Queen, din Regina Roșie, de Victoria Aveyard. Nici nu mai știu exact foarte multe din cartea asta, pentru că am ascultat-o, am început-o de vreo 3 ori, am abandonat-o și a 4-a oară am reluat-o și am ascultat-o și m-a plictisit. Mi s-a părut că nu a mai fost atât de intensă povestea ca la început, ca în prima carte. Nu știu, poate genul ăsta de distopii nu mai sunt preferatele mele cum îmi plăceau într-o perioadă. Poate, nu știu, poate să fie și chestia asta că mi s-a schimbat gustul, dar pur și simplu nu mi-a mai plăcut. Plus că este personajul ăsta principal, Mer, care vă spuneam, dacă vă aduceți aminte când vorbeam de Glass of Sword, dacă vă aduceți aminte când vorbeam de Red Queen, ziceam de Mer, care nu era nici cu sânge roșu, nici cu sânge, sau mă rog, era din cu sânge roșu, dar avea puteri magice ca cei care au sânge argintiu și ca Silver Bloods. Și la început am suportat-o, i-am suportat stilul ăla de văicăreală pe care îl are constant, nu știu ce, dar în al doilea roman deja m-a enervat, deja a început să mă calce pe bec, deja nu mă... Și acțiunea mi s-a părut așa că nu prea s-a mai legat, parcă avea spike-uri din alea, așa când se mai întâmpla câte ceva, știi? Adică totul era monoton și nu mă sărea așa acum sus, ca la cutremur, știți? Și da, m-a plictisit și i-am dat 2 stele. De-aia nici nu țin foarte mult chestii minte din cartea aia.
Următoarea carte și ultima, căreia i-am dat o stea pentru că n-am reușit să o termin, este Unbroken. Nu știu autorul, tot pe Vox am ascultat-o și pe asta. Și am auzit undeva de cartea asta, mi-a zis cineva de carte, sau nu, într-un clip am auzit de cartea asta că este dovadă de curaj și de cum să mergi mai departe și de tot felul de chestii astea, știți, tipic americane, și e văzută ca fiind un fel de biografie a unui tip pe care am uitat cum îl cheamă, doamne, care a existat, chiar a trăit. Deci asta, cartea asta este un fel de biografie, dar e scrisă ca și cum ar fi o carte de ficțiune literară. Așa. Tipul ăsta a fost înrolat în armata americană în vremea celui de-al doilea război mondial. El fiind de fapt un rebut al societății, că el n-a fost un tip din ăsta gen un copil foarte ordonat, n-a fost un copil studios, a renunțat la școală, a fugit, venea dintr-un mediu din ăsta destul de amărât, așa, destul de chinuit, era un fel de lepră a societății, până a ajuns în armată și după aceea a ajuns atlet de performanță, că a descoperit că are un talent și chestia asta cu armata l-a salvat. Și am auzit, e cumva promovată cartea asta ca fiind ceva și carte de self-help, pe lângă biografie, că uite prin ce a trecut ăsta. Este tipologia aia tipică americană care a început să mă enerveze foarte tare, în care o lepră din asta societății e luată și ridicată în slăvi doar pentru că a făcut o chestiuță, știți, puțin diferită și acum era văzut erou național. Deși el era o mizerie de om, adică era de o moralitate înfiorătoare, era furat tot ce prindea, era înșelat pe toată lumea, adică el din punct de vedere moral era un nenorocit. Dar pentru că, vezi, doamne, a luptat în al doilea război mondial și a mai avut și niște probleme cu japonezii, că a fost ținut prizonier la un moment dat, mă rog, a fost așa, era văzut erou național și, doamne, toată lumea să se plece în fața lui. Eu nu înghit genul ăsta de atitudine. Adică, ok, poate ai făcut o chestie emblematică, poate cumva ai încercat să speli păcatele printr-o chestie de genul ăsta, dar eu nu înghit treaba asta. Adică, tot o mizerie de om rămâi din punct de vedere moral. Chiar dacă contextul te-a ajutat, că la el a fost strict chestie de context. El nu și-a dorit în nicio secundă să-și corecteze integritatea morală, știți? Nu, din contră, el și-a dorit să avanseze mizeria lui de caracter pe care o avea. Să fie din ce în ce mai hoț, mai rău, mai așa. El asta își dorea. Dar contextul a fost de așa natură că a început al doilea război mondial și el fiind atlet l-a înrolat în armată, l-a făcut să-i dea prilejul cumva să-și îndrepte caracterul. Dar asta pe mine nu mă încălzește pentru că, practic, el n-a făcut decât să se folosească de context să-l manipuleze în favoarea lui, ceea ce un om cu caracterul lui moral ar fi făcut. Și mă enervează atitudinea asta americană, că ei au chestia asta tot timpul, dacă vă uitați pe ansamblu, ei au chestia asta, că acum e mare ăsta scandal cu Trump, în care, la fel, Trump nenorocit, dar Trump așa a fost întotdeauna, voi l-ați pus președinte. Tocmai pentru că v-a plăcut ideea că este hoț și acum vă plângeți că v-a condus un hoț. Nu, el așa a fost, dar l-ați ridicat în slăvi pentru că vă plăcea caracterul lui, că a făcut bani. Da, dar cum a făcut bani? E, și așa și cu ăsta. Și de-aia, la un moment dat n-am mai făcut cu cartea asta așa, da, și închis-o, zic, nu mai vreau, ia, nu, așa. Da, asta la capitolul biografie. Da, carte istorică, dacă vreți, și așa mai departe. Bun, cam astea au fost cărțile mele pentru luna august. Pentru luna septembrie avem ca lectură la Book Club O lume fără bărbați, ceea ce mie îmi sună foarte bine ca titlu, și Acolo unde sângele îngheață, un thriller, care s-ar putea să fie foarte interesant din ce se anunță. Prin urmare, abia aștept să vedem cum o să descurg lectura pentru luna septembrie și o să vă dau și voi eventual mici indicii și pe Instagram și prin alte părți despre cum decurge lectura mea cu
pe luna septembrie și de asemenea mai am o carte foarte interesantă pe care o abia o așteptam, despre care o să vă povestesc mai încolo. Oricum am și un book haul uriaș. Spuneți-mi ce ați citit voi în luna septembrie, dacă ați citit cărțile pe care le-am menționat eu, dacă v-au plăcut, dacă nu v-au plăcut, care au fost impresiile, părerile voastre și de asemenea ce vreți să citiți pe viitor. Vă mulțumesc că v-ați uitat la mine și că m-ați suportat. Dați un like și un share, vă pup și ne vedem în următorul clip. Ciao!